În spatele fiecărui obiect care funcționează, a fiecărui spațiu plăcut și primitor, se află o echipă care întreține, repară și monitorizează bunul mers al lucrurilor. În fiecare zi, în programul fiecărui angajat, se află cel puțin 8 intervenții, unele în plan, altele urgente. Solicitările vin pe toate canalele, iar termenele sunt mereu ieri. Pentru companiile care oferă servicii de întreținere sau reparație pentru echipamente tehnice, instalații, curățenie, întreținere spații verzi și orice fel de activități de teren, implementarea unui software de management al activității din teren s-a dovedit a fi o sarcină aproape imposibilă. E fie prea scump, fie nu se poate personaliza. Softurile existente, pentru companiile cu până în 250 de angajați pe teren, oferă un singur flux de lucru și nu pot fi configurate pentru nevoile specifice. Așa că se folosesc unele nespecializate, grupuri de WhatsApp, telefon, Excel și documente pe hârtie. SmartHats a creat o soluție, un software dedicat acestor companii, care să fie ușor de implementat și ușor de utilizat de către personalul din teren. Practic, SmartHats acoperă tot fluxul, de la crearea unei activități până la finalizarea acesteia. Tehnic vorbind, inovația și unicitatea soluției constau în faptul că am creat un hibrid între low-code și șabloane specifice activității clientului. Acestea, la rândul lor, sunt monitorizate și administrate de un sistem de inteligență artificială. Datorită implementării Mobile First și conceptului vezi doar ce informații ai nevoie, adopția și utilizarea soluției sunt la niveluri foarte ridicate. Prin SmartHats se pot aloca sarcini, se pot optimiza trasee și se pot genera documente automat. Și invers, din teren se pot semnala rapid probleme, aloca cel mai apropiat coleg, recepționa și rezolva. Managementul beneficiază de o trasabilitate completă asupra încărcării și activității echipelor, a resurselor utilizate și a tuturor informațiilor specifice business-ului. Clienții care folosesc SmartHats trimit rapid cereri în format digital care vor fi convertite în sarcini de lucru și alocate echipelor pentru programarea reviziilor și inspecțiilor, transmiterea de sarcini de lucru către personalul din teren, de acasă, din puncte de lucru diferite sau pentru diversi contractori. Prin aplicația de mobil se pot adăuga imagini la încheierea unei sarcini de lucru, iar platforma generează automat procesul verbal și alte documente. Încă de la primele implementări, clienții au putut observa o creștere a eficientizării echipelor de pe teren, reflectată într-o creștere a veniturilor între 5 și 15% în primele 6 luni de zile. Angajații au primit bine soluția, o pot folosi foarte rapid după 15 minute de training, managerii au informațiile complexe de care au nevoie în business, iar beneficiarii finali primesc răspuns rapid la cererile lor. Funcționalitățile SmartHats sunt atât de bine potrivite nevoilor tuturor celor implicați, de la agentul din teren până la directorul general, pentru că fondatorii au peste 18 ani de experiență directă în managementul serviciilor de întreținere în domeniul IT și securitate. Au fost ei înșiși captivi în zecile de telefoane, mail-uri, mesaje și Excel-uri, astfel încât au creat platforma cu o cunoaștere detaliată a modului în care lucrează fiecare segment din lanț. Sunt interesat de SmartHats pentru că am văzut experiența fondatorilor și modul în care au reușit să transforme această experiență într-o soluție care e perfect scalabilă pentru mai multe industrii, care ajută la digitalizarea unor domenii care n-au ajuns încă în procesul acesta. Colaborez bine cu fondatorii, ei sunt receptivi, sunt deschiși la sugestii din exterior pentru îmbunătățirea business-ului. Văd un potențial de creștere accelerată pentru soluțiile SmartHats și la nivel internațional. Din stack-ul de tehnologie a ieșit un produs care se integrează nativ în modul lor de lucru la un preț pe care și-l pot permite. Din momentul lansării, ianuarie 2020, SmartHats a înregistrat venituri totale de 293.000 de euro cu venituri lunare recurente de peste 16.000 de euro în luna septembrie 2021. Pentru soluția dezvoltată, care include un brevet de invenție și pentru inovațiile aduse, SmartHats a fost premiată de către TechHub și Startup Sauna Finlanda. Pentru o trasabilitate eficientă a proiectelor noastre, folosim soluția SmartHats pentru toate echipele noastre și am integrat-o cu propria platformă IoT Magus CC. Aceasta permite accesul în timp real la o bază de date care oferă informații cu privire la sarcine de lucru, disponibilitatea pieselor de schimb, timpul de achiziție a acestora și totodată bugetează costurile totale ale intervențiilor. Astfel, prin această integrare am scurtat timpul de intervenție, am obținut o trasabilitate a sarcinilor și un istoric complet pentru fiecare client în parte într-o platformă unică și centralizată.
Planurile fondatorilor includ abordarea de noi verticale pentru care soluția este potrivită. 80% din forța de muncă a lumii lucrează acum în teren, dar numai 5% din softurile disponibile se adresează acesteia. Soluția SmartHat integrează întregul lanț de la sarcină la execuție și raportare, pentru cei care se îngrijesc ca fiecare lucru, obiect, spațiu să fie conform așteptărilor. SmartHat este soluția completă pentru cei care fac lucrurile să funcționeze.